Salut și bine v-am găsit la primul meu video de pe canal. După cum vedeți, vreau să fac primul video ca eu reacționez la Fiile Armei. După cum vedeți, am dat și un like, dislike nu dau. Dacă e, mă și abonez. Sper să faceți voi chestia asta. La mine este ușor, deci dai aici și aici, dacă vreți. Eu nu. Așa. Și vreau să continuăm. Stați. Da, pe bune, chiar așa se joacă. Chiar așa se joacă fotbal. Să fac ce nu știu ce-a făcut băiatul ăsta de mixul. Ce facem, mă? Pilot de nota 10, de la mine nota 10. Da, bă, dar iară cu geam. Cine e cine de pe Are you fucking nuts? Ce, mă? What the fuck? Ce s-a întâmplat aici pe mine? Așa făceai și când jucam pe voi. Dacă nu l-ați mai văzut pe Iron Man, îl vedeți aici. My neighbor Caitlin asked me to get her a big glass of water because her water heater's broken, so I got her a big glass. Ura! Mișto. A rămas așa. Chiar mișto. Ce-o fi zis pe mea când o fi văzută? Ce făcut, măi, fetiță? Străsesc paharul. Bine, hai să mai întâi unul dintre voi. What the... Bă, nu stai, spune că s-a fost rosă. Ce față? Da, mi-a răspuns degetul, da. Basket de nota 10. Ura! Ce? Pe bune? Parcur adevărat. Da. Chiar știu să conduc aici. What the fuck? Direct ăla-i bătut de soartă, nu de altceva. What the fuck? Da. Ia, ce faci? Ce faci? Omule, tu mergi pe ploaie cu atâta viteză și în panță. Nu turbă. Ia. Ce zici, papagalea? Nu vreau. De ce ai spus că eu semnam? Nu vreau. Okay, she has something in her hand to bust windows with. Just threatened to bust my windows. Da. This is the window she just bust. This key beside of my car actually just got painted over because she sideswiped it. What the fuck? Ce se întâmplă aici? Că nu vreau să știu. Ia, băiatul, merța. Care vreau să-i noteze numărul de înmatriculare. This is crazy. I'm saying she's calling me now. That is crazy. Ia, tennis in the face. What the fuck? Chiar în spate. Da, eu n-am făcut nimic. Ce? N-am făcut nimic. Nu e fost să băiat, nu am făcut nimic. Energicul. Bă, ce mă dormi la volan? Ce? Mă tai numărul de telefonul amantăta? Sau să știe soția? The fuck? Bă, pentru un moment putea să spun... Nu.
Pentru un moment puteam să spun că băiatul ăla e Hulk. Ok. You broke the TV. Sparță plasma, ce se face așa? Așa, să verific și OBS-ul, da? Mă scuzați dacă vă deranjez, că vreau să mă uit de o chestie. Oprește, registrează, așa. Pornire, schimb, oprire, schimb. Oprește, registrare. What? Da. Ok, mă uit dacă se pare că n-am timp acum. Mă scuzați. Mă scuzați că sunt rău, dar BMX-ul apărea bătrie foarte. Bravo, omule, așa se merge pe stradă. Mamă, Rusie, drumul te calcă pe tine. الله يلعن امك يا شيخ يا طاشر الله يلعن امك Dimitri și Vespa, ce faci, nene? O zacă dă ăla în tine. Ce fac? Let me put it up for us. Da. Y'all too close. Let's go. Scuza. Nene, au 500 de kg, fără glumă. 500. Trebuie să televizorul la fată. Am că televizorul ăsta. Ce spus să-i mă acum? Asta de mic o să ajungă talent. Ai văzut mic. Bine, băieți, ăsta a fost și să vedească. Pa, pa.